Hai da! Cursa la minut! Hai bă! Ia să vedem cum se obosește unul de altul. Să vedem, poate. Dar... Ia, hai să vedem. Hai să vedem. Acești 3 nubi. Trec la bătaie. Nu, da. Au ieșit de pe stradă și... Mamă, ce mai vede pe acum. Hai că vine Alex, ești nebun. Hai bă, așa de repede! Așa de repede! Că te cunoștea, bă. Cum ai reușit așa de repede? Hai bă, așa de repede! Așa de repede! Ai văzut? Da, hai că te-am filmat decât pe tine, că ceva mi-a rămas în urmă. Da. Așteaptă. Bine. Așteaptă. Vrei să te prezint? Bine. Zici numele. Zici. Mă cheamă Lungu Alexandru Iulian. Și am câștigat această cursă. Da, bravo, mă, nene, mă. Și arătați că vine și încetinicilor. Încetinicilor? Uitați că vine și încetinicilor. Da, bravo, e dat o poreclă? Da. Încetinicilor. O, da. Vine Ștefan în forță. Dă-te Ștefan la o parte, probabil o să explodeze. Și locul 2, Ștefan. Băi, uitați-vă, dacă aveam bicicletă, țineam așa asta în mâini și mergeam fără mâini și filmam și pe mine. Nu mai știi, filmam așa, făceam așa, stăteam pe bicicletă și mergeam fără mâini, așa și filmam. Să mergi fără mâini? Eu pot. Da, decât că... Vă uitați la o mantiere. Wow. Abracajun. Fii atent, eu odată am făcut... Este dreaptă, nu? Caz! Băi, uite, am făcut odată ca bicicleta, nu știu, știi, eram așa, o țineam așa, fără cric, că n-avea cric, da? Și am pus-o asta, am lăsat-o așa și așa stătea. Uite dreapta, așa. Așa stătea. Arăt o șmecherie, Mario. Ia. Avea cric, aia mova. Aia mov, da, aia pe care o aveam eu nu avea cric. Să arăt magie. Cum ai făcut magia? Aia roșie. Da, și fără roți ajutătoare. Mario, cade! Da, decât că... Ce ai, mă, nu mai țipa atâta că surzești. Tu? Nu, nici eu. Ia acum, Mari, am o dată despre dinozauri. Ce? Mari, du-te să la mine pe părbăgaș, tu ești cu mine versus Alex. Nu mă lasă că... Nu mai ține minte ce am făcut atunci? Mai ține minte când... Ne-a legat de bicicletă și... Nu, că aveam noi 2-6 ani și eram la clasă, tot clasa 1 și fii atent. Clasa 0 sau cât era. Deci fii atent. Aveam 4 ani și am luat bicicletă, nici nu mai știu. A, da, bă. Hai, mă. Te pot duce, suie-te, Marion, să te duc.